Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Devii ventriloc și deschizi cabinet de spiritism. Așa. A făcut o doamnă din Franța, care l-a pus apoi în legătură pe primarul localității respectivă cu rudele decedate. Vorbind din cum vorbesc ventrilocii. Edilul a devalizat bugetul local ca să plătească, așa zisa clar văzătoare. De fapt, plătea legătura cu răposații. Rudele. Da. Localnicii din Agde, scriu colegii de la Digi24, un orășel de pe coasta mediterană, îi spun că primarul și vrăjitoarea ar fi implicați și într-o poveste de dragoste. Nu-mi spune. E ca melodia lui Cher, ia caută Cher. Dark Lady. Da, frate. Ai, nu, serios, să-mi faci plăcerea asta, o dedicație pentru mine, îmi place piesa de măr. Dark Lady de la Cher. Timp de 4 ani, primarul a plătit-o din bani publici pentru a vorbi prin intermediul ei, inclusiv cu îngeri care îi dădeau sfaturi primarului. Adevărat, cred că odată ce intri în dialogul ăsta nu mai poți să te oprești. Știi ce zic? Zici? Da. Adică măcar vorbea cu îngeri. Adică mi se pare că la noi unii dintre primari au... vorbesc cu voi partea cealaltă. Dacă... Serios, așa pare. Clar, văzătoarea ventriloacă interpreta îngeri care spuneau primarului că rudele ei trebuie angajate la primărie. Serios? Și că locuința ei trebuie renovată. Adevărul e că e combinația letală. Serios acum. Adică dacă ești... Cred că și pe noi, cei care nu credem în povești de astea, ne-ar putea păcăli. Adică să fie ventriloc, ceea ce e o raritate, și vrăjitoare, e 2 în 1, nu? Da. Și te duci acolo și începi să auzi o voce care vorbește cu tine ca și cum ar fi după tărâmărul ăla, cred că îi dai toți banii și o zici, încep toate dialogurile. Hai că aș vrea să vorbesc și eu un pic cu Elvis, azi, ce zici? Mă ajuți! Ce capodoperă! Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.